Sunt urmărit de o fantomă încă de la nașterea mea. Nu mi-amintesc prima mea întâlnire cu ea. Mama mi-a spus că atunci când eram copil, s-a trezit într-o noapte din cauza că m-a auzit plângând în camera mea. Când a intrat, eu eram în pătuțul meu și un șobolan mort era în mijlocul camerei. Câțiva ani mai târziu, părinții mei ieșiseră la cină și m-au lăsat cu o dădacă. Îmi amintesc vag că am auzit călăgie jos. Când s-au întors părinții mei, au găsit-o pe dădacă la fundul scărilor, cu gâtul rupt. Avea doar 17 ani. Ne-am mutat din acea casă după aceea, dar prezența nu se oprise. Prima întâlnire de care mi-amintesc de fapt a fost când încă eram în școala elementară. Am apăsat pentru întrerupătorul de lumină al băii din casă și am intrat. Câteva clipe mai târziu am auzit un click și am fost cufundat în întuneric absolut. Tatăl meu detesta să aibă luminile aprinse în casă dacă nu foloseam acele camere, așa că nu ar fi prima dată când stingea lumina în trecere fără să-și dea seama că sunt înăuntru. Am ieșit din nou și am aprins lumina. Când am intrat, lumina s-a stins din nou. Frustrat, am ieșit afară, am aprins din nou luminile și am strigat pentru toți cei din casă să audă că folosesc baia. Probabil că nu ar fi fost un moment distinctiv dacă telefonul meu nu ar fi început să sune în acel moment. Mama mă sună să-mi spună că ea și tatăl meu vor fi acasă într-o oră și ceva. Prezența din casă s-a comportat ca și cum și-ar fi dat seama că eu eram conștient de existența ei și nu s-a mai ascuns în umbră. Un geamăt care a venit din baie m-a făcut să alerg la etaj și să mă ascund sub pătură. Părinții mei nu au fost nevoiți să întrebe ce era în neregulă când m-au găsit tremurând la etaj. Din acel moment, prezența devenise oarecum o însățitoare a mea. Mă trezeam din când în când noaptea și auzeam zgârieturi sub pat sau șapte în colțul camerei. Am încercat să surprind chestia de multe ori, dar de câte ori mă uitam în direcția sa, dispărea. La liceu am început să am probleme cu adevărat. Mă urmărise până la școală, iar de puținele ori, când am fugit să fiu lăsat singur, ceilalți elevi și profesorii mi-au aruncat priviri ciudate. Evident că am fost ținta principală pentru bătăușii școlii, Jordan și cei doi supuși ai săi dresați, Omar și Steve. "Oh, uite, este ratatul," spuse Jordan în trecere într-o zi pe hol. "Ce mai face prietenul tău imaginar?" Nu am răspuns. Un răspuns ar cauza doar mai multe probleme, însă și lipsa unui răspuns cauzează probleme. Exact asta s-a întâmplat în ziua aceea. "Hei, vorbesc cu tine, prostule," a strigat Jordan în timp ce mă împinsese din spate. Mi-am pierdut echilibrul și m-am izbit de un alt student. Acesta a strigat: "Ce dracu e în neregulă cu tine?" înainte să mă împingă și el la pământ. De pe hol izbucniseră râsete. "Îmi pare rău," am murmăit în timp ce mă ridicam în genunchi și îmi puneam rucsacul peste umăr. A tras puternic de rucsacul meu, făcându-mă din nou să mă dezechilibrez. Îmi ținea rucsacul și scotocea prin el. "Ce avem aici? Acesta este un jurnal?" a întrebat Jordan în timp ce scotea un caiet și îmi lăsa rucsacul să cadă pe pământ. "Oh, ce fel de chestii de criminal în serie vom găsi aici?" Și-a mișcat degetele într-un mod dezaprobator, cauzând un alt hohot de râsete în rândul studenților care se adunaseră deja în jurul nostru. Jordan deschise jurnalul și se uită la pagini cu un zâmbet pe față. Îl văzusem așa de fericit, doar când îi hărțuia pe alții. "Dă-l înapoi, e al meu," m-am aruncat asupra lui. Unul dintre lacheii săi, nu am putut să-mi dau seama care, m-a împins cu ușurință. Am căzut pe spate cauzând și mai multe râsete. Jordan și-a tres glasul și a început să-mi citească jurnalul. "Dragă jurnal, Sandra a vorbit cu mine astăzi. Avea o panglică roz în păr. Arăta frumos cu panglica aceea. Studenții din jurul meu au chicotit. Mi-am simțit obrajii arzând de rușine. Ochii lui Sandra s-au fixat asupra lor mei și și-a îndreptat privirea mișcându-și timid buza. Uneori mă gândesc să țin de mână pe Sandra și să mergem așa la școală," a continuat Jordan. "A o vedea întotdeauna mi-aduce bucurie." Râsul era atât de puternic acum, încât aproape nu se mai auzea lectura lui Jordan. "Bine, devine plictisitor," a spus el în timp ce a smuls pagina din jurnal, a mototolit-o și a aruncat-o peste umăr. "Să vedem ce mai avem aici." "Oh, iată ceva despre mine. Să vedem." Jordan l-a aruncat azi pe Rakesh la tomberon. Acesta este al treilea student pe care îl agresează săptămâna aceasta. Sper să-l exmatriculeze de la școală. E un nemernic. Un
Oh, un anim a venit în mulțime exact când privirea lui Jordan s-a mutat spre mine. Nu mai purta rânjetul lui mâncător de rahat. O încruntătură i-a acoperit fața. Mi-a scăpat jurnalul, a făcut un pas peste el și m-a prins de guler pentru a mă ridica în picioare. Vorbești despre mine, ratatule? M-am zvârcolit în strânsoarea lui Jordan. Capul lui tresări când o lovitură puternică se ciocni de fața lui. O amprentă roșie a mâinii acoperi obrazul. A urmat o tăcere asurzitoare. Tocmai m-ai lovit? Nu am fost eu, am spus. A fost... Era prietenul meu imaginar, voiam să spun, dar m-ar crede. Cu siguranță nu. Mă așteptam pe deplin să mă lovească cu pumnul în față. În schimb, fața lui s-a contorsionat într-un rânjet. Ei bine, de ce nu o chem pe Sandra aici? Întrebă Jordan. Sandra, ești prin zonă? Mi-a dat drumul gulerului și mi-a pus un braț în jurul gâtului, apucându-mă într-o strânsoare sufocantă. Este chiar aici, a strigat cineva. Dă-mi drumul, Jordan. Instinctul meu de luptă s-a declanșat în sfârșit și m-am împotrivit strânsorii lui Jordan. M-a strâns și mai tare, după care m-am împins înainte și înapoi. Eram în fața Sandrei acum. Trecuse prin mulțime la un moment dat, sau fusese împinsă prin ea și acum stătea la câțiva centimetri de mine, suficient de aproape pentru că eu să-i pot simți mirosul plăcut floral al ei. Rușinea pe care o afișase mai devreme se transformase în frică și a păstrat o privire cu ochii mari și buzele strânse tot timpul. Hai, Sandra, sărută-l pe ratat, porunci Jordan. Copiii din jurul nostru au râs și au început să strige simultan: sărut, sărut, sărut. Mulțimea ne-a invadat, împingându-ne pe Sandra și pe mine mai aproape unul de altul. Nu m-aș fi plâns dacă situația ar fi fost puțin diferită. Sandra s-a strâmbat și s-a luptat împotriva studenților, țipând ceva de genul: lăsați-mă să plec, sau nu faceți asta. Sărut, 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 a scandat din nou mulțimea. Am simțit un ghiont în dosul mâinii și apoi buzele mele au fost lipite de ale lui Sandra. Mulțimea a aplaudat. Mi-am simțit întregul corp convulsându-se de electricitate conflictuală, în timp ce o sărutam pe fata de care îmi plăcea, în circumstanțe atât de nebunești. Atunci, momentul s-a terminat. Sandra și-a șters gura cu mâneca, s-a întors, păstrând o grimasă dezgustată pe față și s-a izbit prin mulțime până când a dispărut din vedere. Mulțimea s-a împrăștiat după aceea, dar nu înainte ca unii studenți să-mi dea o palmă peste umăr, o lovitură peste ceafă sau să-mi arunce cuvinte batjocoritoare cum ar fi: bravo, ratatule. Sandra a refuzat să-mi vorbească după aceea, nici măcar nu m-a privit în ochi. De puținele ori în care am surprins-o uitându-se la mine cu remușcări în ochi, ea și-a întors privirea și s-a făcut că nu mă vede. Din fericire, nu a trebuit să îndur tortura de a fi numit sărutătorul ratat pentru mult timp, pentru că până la sfârșitul anului, familia mea s-a mutat din nou, de data aceasta, în cealaltă parte a orașului. Însoțitorul meu mă urmărea oriunde mergeam. Îl auzeam mereu noaptea, era mereu prezent, mereu în apropiere. Până atunci, mă obișnuisem cu prezența lui. Am vorbit cu el, deși nu mi-a răspuns niciodată. În afară de numele lui, îl chema Lawrence. Aș putea să-l consider pe Lawrence un prieten. De fapt, el a fost singurul meu prieten. Toți ceilalți copii au crezut că sunt ciudat, dar Lawrence, oricât de malițios era, a rămas cu mine. La vârsta de 17 ani, am cunoscut o fată pe nume Nancy, care lucra la sala de fitness. Mi-a plăcut foarte mult de Nancy. Am vorbit cu ea întreagăt, dar nu părea să fie interesată de remarcile mele stângace, cochete, așa că am renunțat. Apoi, într-o zi, am salutat-o și am observat că avea un zâmbet larg pe față. După o mică discuție, a întrebat dacă aș fi dispus să ies cu ea. Vă puteți imagina surpriza mea. Eu credeam că nu am nicio șansă cu o fată drăguță ca ea și am dăduse șansa să ies cu ea. Știam că Lawrence încerca să-mi strice ocazia. Putea deveni un adevărat gelos uneori și era copleșitor. I-am aruncat un rânjet lui Nancy, ignorând șoaptele neîncetate din ureche. Am acceptat cu bucurie să ies la o întâlnire cu ea, crezând că soarele a ieșit în sfârșit pe strada mea după ani de ghinion. 2 nopți mai târziu, trebuia să ne întâlnim în parc. Lawrence fusese agresiv tot timpul, a spart câteva lucruri în casă și a refuzat să fie în aceeași cameră cu mine. Înainte de întâlnire, i-am spus să se comporte frumos și să nu strice desfășurarea serii.
El a răspuns dispărând. În secret, eram fericit că am scăpat de el. Am fost la restaurant, dar Nancy nu a apărut deloc. În dimineața următoare, ea a apărut la știri. Se pare că fusese ucisă în apartamentul ei. Poliția a considerat că a fost un accident la domiciliu, dar eu am avut o idee despre cine ar fi putut face asta. Lawrence s-a întors la scurt timp după aceea. Lawrence, tu ai făcut-o? Am întrebat eu. Tăcerea lui a fost un răspuns. Am aruncat lucruri prin casă și am țipat la el. I-am spus cât de mult îl urăsc pentru că mi-a încurcat viața. I-am spus de asemenea cât de mult vreau să plece și prin urmare a dispărut. Pur și simplu, prezența lui dispăruse. Nu am știut ce să simt pentru o clipă, dar apoi m-am bucurat. Eram liber. Viața a continuat ca de obicei de atunci, minus prostiile paranormale. M-am simțit întinerit, dar și singur. După ceva timp, m-am trezit strigându-l pe Lawrence în miezul nopții, cerându-i să se întoarcă. Nu a făcut-o niciodată. Nu aveam alți prieteni. Într-o noapte, mă plimbam prin parc, când am auzit un grup de voci scomotoase prea familiare. Nu a trebuit să mă uit pentru a recunoaște că aparțineau lui Jordan și celor doi prieteni ai săi. Din păcate, ei m-au văzut înainte să-i văd eu și, bucuria care a luminat-o pe chipul lui Jordan nu a putut fi descrisă în cuvinte. Hei, uite cine este! Este ratatul! A strigat Jordan în timp ce își croia drumul spre mine. Nu aveam unde să merg, așa că m-am oprit în loc. Înainte să-mi dau seama, am fost înconjurat de bătăuși, fără nimeni altcineva la vedere. De când nu ne-am mai văzut, a spus Jordan, în timp ce îmi dădea o palmă blândă peste față. Încă ești retardat? Maică ta și tăi că tu-ți caută o casă de nebune aici? Cei doi supuși ai săi scoaseră un râs exagerat. Am rămas tăcut. Ce? Ți-a mâncat pisică limba? Jordan a intrat în fața mea și a încrucișat ochii, în timp ce făcea o grimasă prostească. Ei bine, haide, spune ceva. Nu am făcut-o. Jordan m-a împins, aproape că am căzut. Spune ceva, ratatule. El a insistat. Știi ce? Nu-mi place felul în care mă privești. Întotdeauna ai crezut că ești mai bun decât mine, nu-i așa? Îmi amintesc ce ai scris despre mine în acel jurnal. Îmi amintesc cum ai pălmuit. Crezi că am uitat? Am rămas liniștit. M-am împins mai tare și de data asta am căzut. Fără să mă plâng, m-am ridicat. Am vrut doar să se termine odată, ca să mă lase în pace. În schimb, chipul lui Jordan s-a aprins de furie. Nu i-a plăcut faptul că nu a putut să mă afecteze. Probabil a vrut să plâng, să-l implor, să-i arăt că el este cel superior. Nu aveam de gând să fac asta. Oh, așa vrei să procedăm, nu? Fără avertisment, pumnul lui a zburat spre fața mea. Nu mai eram copii unde îmbrâncelile erau punctul culminant al luptei. Nu, asta avea să fie mai grav. Chiar dacă aș putea să am o reacție suficient de rapidă, nu ar fi bine dacă aș evita lovitura lui, pentru care înrăutăți lucrurile. Obrazul meu explodat de durere și m-am răsturnat. În clipa următoare, întregul meu corp era asaltat de o rafală de lovituri. Apoi, pur și simplu, s-a oprit. Eram la pământ, încercând să-mi recapăt răsuflarea, în timp ce tot corpul meu mă durea. Mi-am ridicat privirea și l-am văzut pe Jordan scoțând ceva din buzunarul din spate. Avea un briceag elvețian strâns între degete, lama îndreptată demonstrativ spre mine. Ți-a plăcut, Sandra, așa că o să-ți fac o favoare. O voi sculpta pe obrazul tău împreună cu inițialele tale. Wow, asta e puțin extrem, Jordan, a spus unul dintre adepții săi. Taci, se răsti Jordan la el. Pieptul îi se ridică în sus și în jos, iar fața era contorsionată de o furie nespusă. Avea să facă asta, fără îndoială. În acel moment, am vrut să încep să implor, dar știam că asta îi va oferi doar impulsul să mă rănească și mai mult. Ține la pământ, porunci Jordan. Exact asta au făcut ceilalți doi. I-au prins capul și brațele de pământ și au refuzat să mă lase să mă mișc. M-am zvârcolit, dar era ca și cum aș fi încercat să ridic un camion de pe mine. Lama lui Jordan se apropia din ce în ce mai mult de fața mea, strălucind în lumina parcului. Fața lui a păstrat o expresie concentrată și mulțumită tot timpul. Apoi, greutatea de pe brațul meu stâng a dispărut și un țipăt sângeros a acoperit aerul. Steve era departe de mine și nu se mai vedea. Toate capetele s-au întors în direcții aleatorii, derutate. Cum poate o persoană să dispară? Jordan a strigat după Steve, însă tăcerea a fost singurul răspuns. Apoi,
Ceva a zburat din tufișuri și a căzut pe pământ chiar lângă Jordan. Corpul neînsuflețit al lui Steve zăcea pe spate, cu ochii uitându-se în spațiul gol, cu gâtul răsucit, într-un unghi nefiresc. Așa am știut că este mort. Imediat, Omar s-a îndepărtat și el de mine, țipetele feminine ale lui și ale lui Jordan umplând aerul. M-am ridicat în picioare confuz. Ce s-a întâmplat? Un pocnet puternic în spatele meu m-a făcut să mă învârt pe călcâie. Omar a țipat nebunește, în timp ce se uita la osul însângerat care ieșea din antebraț. Avea ochii mari, ca două ouă fierte, și păreau să iasă din craniu. Încă un pocnet și piciorul lui s-a îndoit la genunchi al unei barze. Aproape că am vomitat când am văzut asta, dar nu s-a terminat. Omar plutea în aer, încă țipând cât îl țineau plămânii, iar apoi spatele îi se arcui până când capul îi s-a lăsat complet sub picioare. O serie de pocnituri și trâznituri au ieșit din coloana lui vertebrală. Țipetele lui încetaseră și fața ei se slăbi înainte să cadă pe pământ ca o păpușă de cârpă. Au rămas doar țipetele lui Jordan. Ochii ni s-au întâlnit și a îndreptat cuțitul spre mine. Am observat cât de mult îi tremura mâna. Ciudat nenorocit, și era el. Tu ai făcut asta, nu-i așa? O să te omor. A înaintat spre mine, dar brusc s-a oprit la câțiva centimetri de mine. Cuțitul era înghețat în mână deasupra capului. S-a uitat la el, la fel de confuz ca mine. Încheietura mâinii lui Jordan s-a îndoit într-un unghi nefiresc. Degetele lui au eliberat imediat lama. Era sus în aer și nici măcar nu-și dădea seama de asta. Când și-a dat seama că i-a târnat picioarele, le-a mișcat înainte și înapoi panicat, ca și cum ar fi fost în apă. A fost ridicat puțin mai mult. Apoi, întregul său corp s-a izbit de pământ cu o viteză extraordinară. Picioarele lui erau o mizerie de oase rupte și cartilaje ieșind din piele, gleznele îndoite în unghiuri oribile. Jordan a țipat atât de tare, încât venele bombate de pe gâtul lui păreau aproape gata să pleznească. Se ridică din nou în aer, apoi se izbit din nou de pământ. Trăsnitura care a venit odată cu impactul a fost bolnavă. Orice șansă de a salva ceva din picioarele lui Jordan, după urma primei trântiri, dispăruse de tot acum, deoarece unul dintre picioarele lui abia a târnat de un fir de tendoane, în timp ce celălalt era de nerecunoscut. Jordan încetase să țipe și trecuse într-un fel de șoc, tresărind și vărsând sânge peste tot. A căzut moale la pământ, unde a continuat să convulsioneze, înainte de a rămâne în cele din urmă nemișcat. Tot ce puteam face era să mă uit la masacrul din fața mea, mintea mea prea amorțită pentru a evoca o soluție viabilă. Brațul lui Jordan s-a deplasat deasupra capului său și a fost târât de ceva invizibil către tufișuri, până când a dispărut din vedere. La fel s-a întâmplat și cu Steve și Omar. Dacă nu ar fi fost sângele de pe traseu, aș fi putut să mă convin că nimic nu s-a întâmplat vreodată. M-am întors acasă, am făcut o baie și mi-am petrecut restul nopții mut, cu mintea goală. În zilele următoare, cei 3 bătăuși au apărut la știri, ca persoane dispărute. Eram încă în stare de șoc atunci, încât tot ce am putut să adun au fost reacții letargice. De ce? Am întrebat. Mi-ai făcut viața un iad până acum. Deci, de ce să mă ajuți de data asta? Durerea mi-a scutuit craniul, atât de bruscă și puternică, încât vederea mi s-a blurat. M-am trezit dintr-o dată în altă parte. Eram într-o creșă. În pătuți era un bebeluș. Eram eu. Mi-am dat seama că mă priveam prin ochii lui Lawrence. Copilul plângea, pentru că ceva mic și blănos se strecurase pe podeaua camerei, din umbră în umbră. Șobolanul s-a urcat în pătuțul meu și m-a privit, cu nasul zvâgnindu-se în sus și în jos, deoarece probabil îmi simțea mirosul. Următorul lucru pe care l-am văzut, șobolanul era în aer, atârnat de coadă. Apoi s-a izbit pe podea exact cum făcuse Jordan. Șobolanul a scâncenit pe podea, înainte de a rămâne nemișcat. Ușa s-a deschis și mama a intrat să mă vadă plângând. Vederea s-a încețoșat și acum mă vedeam ca un copil mic. Eram acasă cu un adolescent. Am putut să văd privirea prădătoare din ochii lui, în timp ce se uita la mine. Am vrut să țip, în timp ce îmi priveam părinții luându-și rămas bun și ieșind pe ușă. Am vrut să vomit când am văzut bucuria din ochii adolescentului. Mă dusese sus în camera mea și apoi coborâse să ia ceva. În timp ce cobora, Lawrence l-a împins și s-a prăbușit pe scări. Marginea uneia dintre trepte i-a rupt gâtul și l-am privit cu bucurie cum se înneca de moarte. Viziunea se schimbase din nou și eram la școală. Am cunoscut acest moment prea bine.
A fost când bătăușii m-au făcut să sărut pe Sandra. M-am uitat cum cel mai tânăr era forțat să îndure tortura. Am vrut să-i ucid pe fiecare dintre ei. Lawrence l-a pălmuit pe Jordan exact când el m-a prins pe mine de guler, numai că l-am furiat și mai mult. Oricât de mult și-ar fi dorit să intervină în continuare, știa că nu va face decât să înrăutățească lucrurile, așa că s-a uitat cu tristețe cum eu eram agresat. Următoarea viziune mi-a arătat-o pe Nancy vorbind cu prietenii ei. L-ai văzut pe nenorocitul acela venind la sală? Of, tot încearcă să vorbească cu mine, de parcă aș da eu vreo șansă unui ratat ca el, spuse Nancy pompoasă. De ce nu spui da? A întrebat una dintre prietenele ei. Nancy aruncă o privire dezgustată. Ar putea fi distractiv să-i faci o farsă. Prietena ei ridică din umeri. Precum ce? Întrebă Nancy. Te vei gândi tu la ceva, dar ar fi bine să fie ceva mai grandios decât ce ai făcut Marianei. Aceasta ar trebui să fie legendară. Pe chipul lui Nancy se întinse un zâmbet de hienă. Scena s-a schimbat din nou și de data aceasta am văzut-o pe Nancy scufundată în cadă, zbătându-se și fremutându-se până când s-a oprit complet din mișcare. Viziunea s-a schimbat iar și m-am văzut alergând într-o pădure întunecată, până când am dat peste o potecă iluminată. Jordan și bătăușile erau acolo, ținându-mă. Lawrence a fost copleșit de o furie inexplicabilă, iar continuarea, tu o știi deja. Capul a încetat să mă mai doară și am revenit în prezent. M-am uitat în jur în cameră, în speranța de a surprinde privirea lui Lawrence, dar desigur, era imposibil. Era invizibil. Valuri de emoții m-au cuprins instant și am izbucnit în lacrimi, mulțumindu-i că m-a protejat. De acolo înainte, nu m-am mai plâns niciodată de el. Dacă șoaptele devin mai puternice când întâlnesc o persoană nouă, mă îndepărtez de ea. Dacă nu aud șoapte, mă apropii de acea persoană. Sunetele noaptea nu mă mai deranjează. Sunt doar un zgomot alb pentru mine. Mama m-a sunat recent. Ea a spus că vrea să discute ceva important cu mine, despre trecut, ceva ce voia să-mi spună de ani de zile, dar știu deja. Întotdeauna am știut că am un frate geamăn care nu a reușit. Dar doar pentru că el nu a reușit, asta nu înseamnă că nu putem fi împreună.